Seamă că nu... Zi-mă! Dragi tovarăși, trebuie să facem totul pentru țară, pentru națiunea română. Ce să faci? Totul vom, tovarăși, trebuie să facem pentru al 5-lea congres, pentru că am fost aleși în fruntea națiunii. Dragi tovarăși și prieteni, vă aduc la cunoștință pentru că eu am fost fruntaș și iată ce am ajuns în democrație. Un codaj, tovarăși. Nu se poate, tovarăși, că eu care muncesc pentru popor, nu vreau. Asta. Cu frunze, granit, codii de braț, Carpații ne întâlpină cale, lumindu ochii zboarele, în iad, fenaile hidrocentrale. Tra-la-la, tra-la-la, țara mea, că din a mea se voi